Știu că nu o să-ți placă absolut deloc ceea ce spun acum, însă ești mințit. Fericirea nu este deloc o alegere. Exact cum ai auzit, nu vorbesc despre emoție, vorbesc despre ideea că tu poți alege fericirea. Prinde extrem de bine mesajul ăsta, sunt conștient de asta. Și prinde bine pentru că mută responsabilitatea complet pe individ. Dacă fericirea e o alegere, nu mai trebuie să discutăm despre sisteme defecte, despre lipsă de sprijin, inegalitate sau sănătate mentală. Totul devine personal. E mai comod așa. Însă realitatea e total diferită, e mult mai complexă. Poate ai auzit fraza asta de sute de ori și nu e deloc întâmplător pentru că o vedem cu toți. O vedem pe căni, în social media, în discursuri motivaționale, în cărți. Fericirea este o alegere. Sună bine, sună puternic, sună responsabil, însă hai să vedem ce e real în ea și ce ignoră complet toată fraza asta. Hai să fim corecți. Fraza asta ne place pentru că efectiv ne linge pe creier, pentru că ne oferă control. Dacă fericirea este într-adevăr o alegere, înseamnă că depinde în totalitate de mine sau de tine și nu depinde de vreme, de șef, de trecut sau de economie. Problema e că, deși ne creează iluzia că depinde în totalitate de noi și că noi avem control asupra fericirii, ne mai aduce și altceva. Ne pasează și vina în situația în care nu o avem. Și înainte de a discuta dacă este sau nu o alegere, trebuie să înțelegem și ce este fericirea. Fericirea nu e un buton, nu e un buton pe care îl apeși și gata, ți-a apărut, uai. Nu este o decizie pe care o iei rațional și conștient, cum ar fi, nu știu, azi vreau să merg la sală sau vreau să port bluza asta. Nu poți să comanzi fericirea și să-ți apară azi la ușă la ora 16 că așa vrei tu. Fericirea e pur și simplu o stare, iar o stare e un amestec de gânduri, de experiențe, de relații, de sens. Fericirea nu e doar o idee, implică și foarte multă biologie, pentru că ce să vezi, suntem ființe biologice, iar creierul nostru funcționează pe substanțe chimice, cum ar fi dopamina, cortizolul, serotonina. Gândește-te că ai o noapte în care dormi mai prost, din cauza că ai fost stresat, sau nu știu, efectiv n-ai putut să dormi, sau ai trecut prin niște traume. Ziua următoare, garantat, abia o să fii în stare să zâmbești, abia o să te ții pe picioare. Poți tu să alegi cât vrei fericirea, că n-ai cum să fii fericit în condiții de genul ăsta. Depresia nu e deloc o lipsă de voință, cum nici anxietatea nu e o lipsă de pozitivitate. De cele mai multe ori este pur și simplu o chimie dereglată. A spune unei persoane cu depresie că fericirea este o alegere, e ca și cum îi spune unui om cu picioarele rupte că mergi, e pur și simplu alegerea ta. Nu e răutate, e simplificare, dar și simplificarea asta poate răni. Trauma chiar schimbă creierul. Și uite, de exemplu, mă gândesc la o copilărie instabilă, cu respingere repetată, cu abuzuri verbale, cu pierderi. Când crești într-un mediu de genul ăsta, creierul tău învață să stea continuu în alertă. Pentru el, opțiunea de relaxare, de fericire, nu există sub nicio formă. Și apoi, dacă pretindem că fericirea este cu adevărat o alegere, atunci ce facem cu sărăcia, cu boala, cu războiul, cu lipsa accesului la educație? Spunem că și acolo e vorba de alegere? Există oameni care luptă zilnic pentru supraviețuire. Pentru ei fericirea nu e un concept filozofic, e pur și simplu un lux. Și fraza asta ignoră contextul în totalitate. Și când ignori contextul, risci să transformi realitatea în morală. Aici cred că e partea importantă. Există o diferență uriașă între a alege o reacție și a controla o stare. Poți alege să fii politicos, să zâmbești, să faci sport, să ceri ajutor sau să oferi ajutor. Toate astea sunt decizii. Dar starea de fericire nu vine direct dintr-o propoziție. E rezultatul multor lucruri. Nu alegi pur și simplu să fii fericit. Da, poți alege comportamente care în timp pot crea condiții pentru fericire. Și asta e mult diferit. Gândește-te la un om care trece printr-o perioadă foarte grea a vieții lui. Și e trist, e deprimat, e epuizat. Și de nicăieri se lipește de ureche o chestie de genul ăsta, că fericirea este o alegere. Ce crezi tu că ajunge omul ăla să zică în momentele alea? O să ajungă să-și arunce reproșuri că e alegerea lui să fie așa, că e slab, că efectiv a greșit el în viață, că nu știe să o gestioneze. Și nu doar că suferă, dar o să ajungă efectiv să se simtă vinovat că suferă. Sau imaginează-ți un adolescent de 14 ani,
care se simte diferit, se simte singur, nu înțelege ce îi se întâmplă în viață. Pentru că, aia e perioada la care experimentăm foarte multe senzații, fiecare dintre noi. Face parte din ciclul vieții. Și la un moment dat deschide internetul și dă peste o frază de genul ăsta că fericirea e o alegere. Ce face el cu informația asta? Va ajunge să se închidă fără să înțeleagă măcar de ce. Pentru că pur și simplu o să aibă percepția aia că el face totul greșit. Ca să fiu corect până la capăt, există și adevăr în formularea asta. Adevărul e că atitudinea contează. Felul în care interpretezi lucrurile contează enorm. Dacă alegi să rămâi blocat în resentimente, asta îți va afecta viața. Însă dacă alegi să cauți soluții, să le cauți conștient, o să-ți crești șansele să-ți fie mult mai bine în viață. Totuși asta nu înseamnă că poți pocni din degete și vei avea fericire oricând și oricum. Poate că o abordare mai onestă ar fi mai sănătoasă pentru toată lumea. Și poate ar suna mai sincer ceva în genul: fericirea nu e o alegere, dar unele alegeri pot crea condiții pentru ea. Asta zic eu că sună diferit și cred că e mai uman. Pentru că lasă loc pentru zilele alea proaste, pentru vulnerabilitate, pentru perioade grele și zilele alea fără presiune exagerată sau fără rușine. Mesajul ăsta că fericirea este o alegere vine diferit pentru fiecare dintre noi. Și pentru unii funcționează perfect, îi ajută în momentele alea grele, îi încurajează și îi ridică în picioare, și pe alții îi pune în genunchi în momentele alea grele. Și atunci, dacă fericirea nu este o alegere, atunci ce este? Răspunsul nu e simplu și sunt convins că putem cădea de acord că trebuie gândit și analizat subiectul ăsta. Și poate că problema nu e că nu alegem fericirea. Poate problema e că o urmărim obsesiv, ca pe un obiectiv, ca pe un target obligatoriu, pentru că asta ni se bagă pe gât din toate direcțiile. În spoturi publicitare, în filme, în citate. Însă, nu știu, dacă fericirea e de fapt un efect secundar al unei vieți trăite realist. Dacă apare tocmai atunci când încetăm să o mai tratăm așa, ca o sarcină. Nu știu, cred că merită să te gândești la asta. În clipul de aici vorbesc despre un fenomen tăcut, dar tot mai activ în societate. Al curajului de a pune capăt relațiilor de uzură pe care le avem fiecare dintre noi. Urmărește-l, o să-ți placă. Și dacă ți-a plăcut și subiectul de astăzi, nu uita de like și de subscribe. O să mai vină și altele. Pe data viitoare.